Și asta. Asta 10. Las că le aranjez. Și asta 10. Aici. Așa, așa. Da, tu mergi la sală, nu? Aha. Îți place? Ce șmeche sunt? Ia. Tu ai avut mușchi. Bine făcut. Ce piept ai, te doare în... Stai, bă, nebunule, dă-te de acolo. Stai puțin. Ia, dă-te puțin. Stai să fac chestia mea. Ce... Ia uite. Ce aia? Asta e Fernanda, infractoarea comunei. Ține puțin. Ce vrut fac? Nu mă seară, mă, nebunule, să vezi cum mă ocup eu de infractor. Ține așa. Uite așa, punem cătușele. Hai, fă. Așa ocupat infractor? Păi infractorul nu a agitat, nu făcut, făcut garajie, făcut așa, dar drumul. Așa. Ce faceți, mai? Băi, Guantanamo. Așa se tratează mai nou criminali? Deci, în primul rând, că se bate la ușă. În al doilea, că se zice bună ziua. Și în al treilea, el nu e criminal decât că n-are viză, da? Da. Deci, în primul rând, data viitoare, bat la ușă să nu vă mai deranjez. În al doilea rând, eu sunt primar și tu ești doar un comunitar. Și în al treilea rând, dacă vreau, te dau afară. Să mor tu. Vezi tu că poate află lumea de porci aia morți și ajungi la proțap. Păi ce? Vrei să-i pun de vii la proțap? Hai, Mocles. Și tu? Tu ești în Brazilia? Nu. Da? Fost la Brazilia. Ai fost? Și mai acolo. Adică e așa frumos, cum se zice? O fetă la fiecare băiat. Olu. Auzi, mă? Ia spune și mie, de ce mă n-are criminalul ăsta cătuș? Că... Nu auzit că e unul criminal? Le-am pus la Fernanda și oricum mi-a dat cuvântul de onoare că nu fuge, așa că eu îl cred. Pe L-ai cuvânt. crezut? Da. L-ai crezut, da? Da. Puneți-i cătușele și băgați-l la arest. Mersi. Mersi, Elvis. Hai că poate am și eu probleme cu negri și mă ajut și tu. Da. Lasă-mă puțin singur aici să mă concentrez. Bine. Te bă ușa. Bună, iubită. Hai! Ești chiar nebun, Doamne. Ce cauți tu aici? Ce să caut? Încerc și eu să-ți fac puțină ordine, că fata aia, dacă tot locuiește pe aici, atâta lucru ar putea să facă, să strângă. Fata aia ți-a mai spus, o cheamă Andreea și e ocupată, e studentă. Da. O să fie regizor, nu femeie în casă. Să spun, regizor, mare meserie. Ce mare meserie, iar ești nemulțumită, prea pretențioasă ai devenit tu. Gata, lasă-mă, nu mă mai supăra și tu, că-s destul de amărâtă. M-a ajuns să-mi fie frică să trăiesc la mine în casă, că mărlanul ăsta nenorocit se înhăitează cu tot felul de infractori care după aia vin și îl atacă pe aici. Adică? Uite că astăzi l-am prins pe negru ăla. La noi în casă era. Ăla de peste drum, care era prieten cu iubita ta, Andreea. Îl caută poliția, dragul meu. Știai asta? L-au prins? Slavă Domnului! Altfel ne dădea cu ceva în cap, mai știi? Bonjour, papa. Nu prea e bonjour? Dar ce s-a E întâmplat? foarte rău. Uite, el e domnul Claudiu. Bună ziua. Bună ziua. Cine-i domnul? El e domnul Claudiu. Repet, tăticul tău. Asta e o glumă proastă? Nu e o glumă. Și eu aș fi vrut să fiu tatăl tău, dar cormozomii mei se respinge cu ai tăi. Am cunoscut-o pe măta în foarte multe feluri, dar din păcate nu ești rodul muncii mele, deși m-am luptat, crede-mă. Claudiu, Să mergem acasă. Ce casă? Lasă-mă în pace, n-am nicio treabă cu tine. ai foarte multă treabă. Cormozomii lui, toți se află la tine. Claudiu, am o treabă în Corsica și numai tu poți ca să mă servești. Ești detașat 2 luni, da? Iartă-mă că destram familia, dar trebuie să o pedepsesc. Am înțeles, șeful.
se poate. Eu ce mă fac acum? Vrei să-ți găsesc eu o slujbă? Să-ți găsească tatu. Hai, la revedere. Tu crezi că asta e psicopată? Nu cred, bre, da, că mișcăm front discotochi. Dar tu ce dracu te-ai parfumat așa, că m-a luat o mețeală? Mi-a produs un boison, da? Putea pește urât. Urâtă toșă. Ce faci, mă? Ai scăpat de fomisă? Ești supărată, fă? Îmi pare rău. Uite, iată culea așa, poate intră și noi de adevărate la Uniune și o să-ți folosească că să schimbă banii lor pe ai noștri. Stai, mărițel! Bună. Ce faci? S-a înruptă. Mă duc să beau un pahar cu lapte și mă bag în pat. Te aștept sus, da? Vezi că l-au prins pe Thierry. Când? Unde? Aici azi dimineață. Bă, ce mai sună? Ce mai sună? Săraca de ea. Ce să faci, mă? Cred că o să-mi schimb numărul de telefon. A rămas orfană de un tată bogat, acum are unul sărac, nu prea cred că prea mai convine. Da. Ia dă pre telefonul ăla încoace, că zic eu acum vreo două, de nu mai sună ea. Las-o. Las-o să sune. Poate îi face bine. Ui? Alo, sunt eu, François. De ce? Vreau să vorbesc cu el. Nu se poate, fă. Din mai multe cauze. De ce nu vrea să vorbească cu mine? Eu sunt sigură că sunt fata lui. Păi asta e problema, măta care e moartă, Dumnezeu s-o ierte, și-a tras-o cu Claudiu. Da, și acum surpriză. Dă și pentru mine nu mai e surpriză. Nu ești fata la state. Dar eu îl iubesc. Fă, ia, gata, ai termină cu iubirile astea și nu mai sona. Că poate pui pe cineva să meargă la tine să te face să uiți numărul. Era greșeală. E 12. Corect, dragăcela, când ne-o fi mai rău, vorba aia. Să ne fie capul. Atenție la centură. Bună seara, nescuzați! Ieși afară, că te lansezi! Ieși afară, că te dreaptă! Ce are ăla, mă? Pă dracu să-l ia! Madame Cela? Da? Vreau să divorțez de ăla. Ce vrei, fă, să divorțezi? Că mai nebunit. De ce vrei să divorțezi? Ce faci, bă, ai tras cu urechea? Nu, am tras. Trag cu borcanul direct în cap. Zici de ce vrei să divorțezi, pă? Ha? Ți-am zis, tăticu, că am fost în misiune acolo, că m-am săturat cu romantismele astea. Mă apucă și bine draci, nu? Ai terminat? Da! Deci, cât durează Madame Cela? Ce să durează? Divorțul? Da. Depinde, în regim de urgență, mai puțin de o săptămână, nu? Și în regim de foarte urgență? Da, în regim de când îți dau eu ție o bucată așa și când te umflu eu pe tine la ochi așa, cam cât crezi că durează până te revii, a? Doamna Cela, că sau cum îți zice. Violența în familie, cam 2 ani. Da, liniștește, stai, liniștește. Ce? Acum îmi dai și tu sfaturi sau ce? Da, lasă-mă. Ce? Trec și eu până asta și știu despre ce e vorba. Vino Ce, încoa. mergi la bucătărie să mâncăm ceva sau Da, ce? dom'le, mâncăm ceva și între timp îți explic. Ce mi Fii foarte atent, ochii la mine. Da. Deci mă ajutați? Haideți, noroc atunci. Noroc.
Plângea și spunea că nu vrea să meargă la școala de corecție. Dă-te. Dar ție ce-ți pasă? Tu stai pe la secții de poliție cu infractorii. În ce hal am ajuns? Ce ți-a făcut ție omul ăsta? Ce ți-a făcut? Nu crezi că ai greșit camera, domnișoară? Ce, vorbești de că l-am prins pe hol aici? Tu l-ai adus aici. Dar cum de nu mi-am dat eu seama? Ea l-a adus. Ia zi, tu l-ai adus pe ăsta? Ăsta are un nume, Thierry, și 2 copii mici și nu ți-a făcut niciun rău și tu știi foarte bine chestia asta, tata. Da, dar poate că Thierry asta e ilegal și urmărește ceva. Și? Da, Și ce? ai dat pe mâna poliției ca să te răzbun pe mine sau care a fost faza? N-am știut că ai ceva în comun cu el. Dă-te. Gata. E somn! Nu e el de vină că socrul lui ți-a luat jucăria, să știi, tată. Domnișoară, n-ai auzit că tatăl tău vrea să se culce? O să aflu exact ce s-a întâmplat, să știi, o să mă interesez. Mă ameninți? Nu, ți-o promit. Hai, noapte bună! Terry! Marcel! Terry! Seamănă cu mine! Mie spui? Bună dimineața! Bună să-ți fie inima, voinicule. Oh, micul dejun. State? Da? Cum băteam eu la ouălile astea așa, mi-a venit un gând Pericol. că ce-ar fi ca să facem și noi o lună de mere. Dacă tot am scăpat de aia. Nu văd legătura. Cum? Băi, legătura e că ca să sărbătorim că nu mai e fomista. Băi, de ce sărbători eu așa numai cu tine? Când aș putea să sărbătoresc în sufletul meu cu cine vreau eu. Păi nu, că ziceam că în luna asta de mere ca să facem și noi ale. Prostii? Tine am făcut acum 3 ani. Păi și ce dracu mă trăiesc de amintire așa? Și nu te simți și tu mai ușurată, mai liniștită, mai relaxată? Nu, tot potrivit. Eu sunt mai ușurat, mai liniștit, mai relaxat, mai plin de energie. Păi asta că ziceam ca să îmi dai și mie nițică. Cum ar veni? Bun eu. Aoleu. Te-ai răzgândit, nu-mi da vestea asta bună. Aoleu, că nu mai mi-aduc aminte. Ai uitat cum să face? Doamne, că-mi vine să-mi scot ochii, că nu mi-aduc aminte de unde e parfumul ăsta. Ha! E parfumul tău! Ce vrei? Mă gândeam, Minodoro, că ar fi bine să te mai gândești la chestia aia cu divorțul, știi? Că tu mai ai pe mine, un bărbat frumos. Ce, unde mai găsești tu altul așa ca mine? S-a mort tu. E, da. Păi cum te-a găsit tăticul pe tine? Crezi că nu poate să-mi găsească altul? Mai bun, chiar. Dar ai dreptate aici, tu ai dreptate, că poate să-ți găsească, dar mă gândesc că pierzi timp, adică ce rost are să mai cauți pe altul când mai ai pe mine și plus de asta s-ar putea să nu găsești unul mai bun ca mine. Zic că s-ar putea să nu găsești, dar vreau să zic că ar fi bine să semnăm pace, cumva. Ție un pic cafea, că nu să aduc un stilou, da? Da? Eu ziceam așa, nu ziceam... Dar nu ziceam că trebuie să semnăm pe hârtie acum, să semnăm pacea așa cum ar fi.
Fă, Minodoro, stai, fă, termină cu porcăria asta. Ce vii cu stiloul ăsta? Ăsta e stilou, ce vii, cum faci cu pușca asta? Taci. Păi Vreau să zic că m-am gândit că mai repede divorțez dacă rămân văduvă. Închide ochii. Păi lasă-mă că mai rănești pe Închide ochii! Tu cine ești? Ai venit și tu să divorțezi? Ce? Acolo, treci în spatele lui acum! Bă, Minodoro, stai că rănești pe cineva cu pușca. Eu te-ai speriat-o pe... Andreea! Da, pe o sperii pe Andreea, e frumos așa ceva? La tine a venit, a? Nu! N-a venit pe la mine, cum să vii? Ai venit la mine? Nu! Dar n-a De venit ce la ești, mine. fă? Fă în față, repede! Ce vrei? Am venit să vă spun că Thierry a fost arestat și vor să-l expulzeze. Da, fă, deci auzi, Thierry a fost arestat și vor să tu ție a fost Thierry arestat? Da, vorbesc serios. Ura! Vorbesc serios? Da. Dă, ai nasul fundat. Să moară măta câmpuți. Păi de ce te-aș minți, fă? Ce-aș avea de pierdut? Hă? Te-ai sclerozat în nas, nu mai recunoști propriul parfum? Aole. Aoleo! Ce miros eu, mă, acum? O geacă. Miros a înșelăciune, mă! Băi, guci, ce naiba? E înșelăciune în familie care mă arde pe sufletul meu!